Jupiter, planeta de hidrogen și heliu, poartă nori de amoniac alb aurii, risipiți de rotația rapidă a planetei. Vânturi de 600 de km pe oră străbat atmosfera gigantului, formând Marea Pată Roșie. Ea este un anticiclon vechi de 3 secole, de 3 ori mai mare decât Pământul. Satelitul Europa licărește datorită gheții sale. Sub suprafața sa, Europa ascunde un ocean sărat adânc, potențial cu viață. Saturn este o planetă dominată de hidrogen și heliu, cu inele întinse pe 300.000 de kilometri. Vântul solar lovește atmosfera, formând aurore ultraviolete intense. Inelele lui Saturn sunt formate din gheață și praf și sunt vechi, născute în era dinozaurilor. Inele fantomatice suplimentare sunt dezvăluite de telescopul James Webb. Inelele lui Saturn sunt incredibil de subțiri, sub 1 kilometru grosime, în medie 10 metri. Umbra planetei se arcuiește peste inele, proiectând un spectacol cosmic. În fața inelelor se vede satelitul Enceladus. Enceladus aruncă jeturi de apă și molecule organice din oceanul subteran. Suprafața sa este brăzdată datorită forțelor mareice interne. În spate, satelitul Titan blochează lumina soarelui, iar Enceladus se vede mic în fața inelelor subțiri. Jupiter este cea mai mare planetă din sistemul solar. Pe Jupiter, o auroră ultravioletă polară este alimentată de particule energetice capturate de câmpul magnetic. Vânturi contrare alimentează furtuni anticiclonice gigante, extinse până la 300 de kilometri adâncime. Gaze încălzite în adânc se ridică la suprafața planetei gazoase. Acolo sunt bombardate de radiația ultravioletă a Soarelui, generând tot felul de molecule mai complexe și o paletă largă de culori. Atmosfera lui Jupiter este alcătuită din 90% hidrogen și 10% heliu. Nori de cristale de amoniac și hidrosulfură la 50 de km altitudine generează vânturi de 430 de km pe oră. Aici, 3 sateliți jovieni proiectează umbre pe norii planete. Umbra satelitului Europa traversează discul lui Jupiter. Satelitul Io generează erupții vulcanice albastre de sute de kilometri, alimentate de căldura mareică. Crăpături pe Europa, lungi de 3000 de kilometri, reflectă tensiuni gravitaționale extreme în interior. Sonda Cassini a orbitat Saturn 13 ani, captând imagini ale lunilor și inelelor sale. Aici, Soarele este eclipsat de Saturn, ceea ce creează un spectaculos halou de lumină în jurul inelelor sale. 5 luni saturniene plutesc deasupra unor inele de doar 10 metri grosime. Satelitul Enceladus dezvăluie un ocean subteran și posibile locuri hidrotermale locuibile. Pe Saturn, la polul nord, norii formează un curent atmosferic stabil cu formă hexagonală. Fenomenul este unic în sistemul solar și încă neexplicat. Iată și o imagine apropiată a inelor lui Saturn, formate din nenumărate particule de gheață și rocă ce orbitează planeta. Atmosfera lui Saturn este bogată în hidrogen și heliu, dar are și urme de metan, amoniac și vapor de apă. Satelitul său Titan are o atmosferă formată în mare parte din azot, cu nori de metan. Imagine în infraroșu lui Titan, cu culori false. Verdele reprezintă atmosfera groasă, regiunile roșiatice indică reflexii solare de pe lacuri de metan lichid. Sonda Huygens a aterizat pe Titan în 2005, unde sunt râuri și mări de metan și etan la temperaturi de minus 179 de grade Celsius. Aceasta este ceea ce a văzut la Sol, singura fotografie de la Sol a unei alte luni decât a noastră. Așa arată suprafața planetei pitice Pluto, fotografiată de sonda New Horizon în 2015. New Horizon a descoperit pe Pluto munți de gheață de 3 km. Satelitul său Charon are o pată ruginie de compuși organici. O vedere globală a lui Marte de la solstițiul de vară nordic. Aici este satelitul Phobos peste Marte, mai întunecat decât norii strălucitori. Și o imagine apropiată cu Phobos obținută de Mars Express. Polul nord al planetei Marte este înghețat. Deși atmosfera planetei este foarte rară, aici se vede un nor alungit, numit Arsia Mons. Olympus Mons este un vulcan gigant de 3 ori mai înalt decât Everest. Planeta Venus are o atmosferă compusă în principal din dioxid de carbon. Datorită efectului de seră, temperaturile depășesc 450 de grade Celsius în orice moment al zilei. Venus este acoperită de un strat gros de nori opaci, care conțin acid sulfuric. De aceea, putem cartografia suprafața planetei doar cu radarul. Planeta Uranus are atât inele cât și aurore, captate de Voyager 2. În infraroșu se vede bine compoziția de metan a atmosferei și cele 13 inele ale sale.
Punctele albe sunt raze X solare reflectate de atmosfera planetei. Aici este Miranda, satelitul lui Uranus. Are un diametru de 470 de km și canioane largi de 10 de kilometri, rezultatul unei activități geologice intense. Mercur este cea mai apropiată planetă de Soare, fără atmosferă densă, cu temperaturi ziua de 400 de grade Celsius și noaptea de minus 180 de grade. Suprafața lui Mercur este acoperită de cratere. Culorile evidențiază urmele lăsate de impacturile cu asteroizi. Harta colorată a polului nord arată vaste câmpii vulcanice formate din erupții vechi. Zonele galbene din craterele polare indică prezența gheții, protejată de umbra permanentă. Trăim într-o lume a internetului, dar internetul pe care îl vedem noi astăzi este văzut diferit de alți locuitori ai acestei planete. Când vreau să călătoresc virtual și sunt curios cum arată lumea văzută în acele țări, folosesc un VPN. Surfshark este un VPN ce îți oferă acces la peste 3000 de servere din 100 de țări de pe tot mapamondul. Surfshark îți ascunde adresa IP și îți asigură astfel intimitatea ta virtuală la navigarea pe internet. Poți căuta bilete de avion, camere de hotel și mașini de închiriat la prețuri mai mici. Aceasta cu un design minimalist și user-friendly al aplicației. Cu serviciul Surfshark Alert poți primi alerte și beneficia de protecție în timp real. Iar Surfshark Antivirus te ajută să ții dispozitivul fără virus, să faci o scanare rapidă sau completă a dispozitivului, să beneficiezi de protecție în timp real și să faci scanări programate. Accesează surfshark.com/presură sau folosește codul presură la finalizarea comenzii pentru a primi 4 luni extra de Surfshark VPN. La sfârșitul vieții lor, stelele explodează, așa cum se întâmplă cu această stea variabilă roșie, celebră pentru erupția din 2002 și spectaculoasa lumină reflectată în norii din jur. Celebră este explozia în 1987 a unei supernove din norul mare al lui Magellan. Inelul din jurul supernovei este o structură de gaz strălucitor formată înainte de explozie, iluminată ulterior de unda de șoc. Aici se văd toate cele 3 inele de gaz strălucitor din jurul supernovei, formate înainte de explozie și acum luminate. O stafie cosmică? Nu. O stea în formare, aflată în mișcare. Vânturi puternice provenite de la stelele din apropiere creează o coadă din gazul aflat în jurul ei. O sabie cosmică? Nu. Cele două fluxuri asemănătoare unor săbii laser care traversează imaginea sunt jeturi de gaz energizat, ejectate de la polii unei stele tinere aflate în centru. Când astfel de jeturi se ciocnesc cu gazul și praful din jur, pot curăța regiuni vaste și pot crea unde de șoc. Așa arată o stea hipergigantă instabilă, înconjurată de o nebuloasă formată din erupții stelare violente. Contrar aparențelor, sistemul stelar instabil din centru nu a explodat, se vede doar materia ejectată până acum. Aici, o stea masivă albastră, conjurată de un inel de gaz asemănător cu cel al unei supernove, care se pregătește să explodeze. Când o va face, așa cum se întâmplă aici, lumina va fi atât de puternică încât vom crede că a apărut o nouă stea pe cer. Undele de șoc vor lumina gazul din jurul stelei, așa cum se vede în această măsurătoare a unei supernove care a explodat în 1987. O stea nouă emite mult gaz ionizat. Când acesta se lovește de praful și gazul din norul ce înconjoară steaua, generează lumină într-un spectru larg, de la ultraviolet până la infraroșu. Lumina vizibilă este în mare parte absorbită, dar cea infraroșie scapă mai ușor. Fenomenul poartă numele de Herbig-Haro, iar fotografia în infraroșu a fost realizată de Hubble. Inelul din imagine este un disc protoplanetar în jurul stelei, aflat la 370 de ani lumină depărtare. Cu săgeata am indicat locul unde deja s-a format o planetă numită PDS 70C, de dimensiunea lui Jupiter. Iar aici sunt două exoplanete gigant care au fost fotografiate pentru prima dată în jurul unei stele asemănătoare Soarelui. Pleiadele sunt un roi stelar ce se vede și cu ochiul liber. Așa l-am fotografiat eu cu aparatul meu. Când mă uit la un astfel de roi de stele, aș vrea să mă duc acolo. Aici este un roi globular, aflat la circa 27.000 de ani lumină, conținând sute de mii de stele bătrâne, printre cele mai vechi din Calea Lactee. Aș vrea să mă duc acolo, să văd cum este să faci plajă la căldura mai multor soli pe cer. La Lăpușata la mine la țară se văd mii de stele ca niște mici puncte albe. Ele sunt atât de departe, încât doar cele mai apropiate și mai mari pot fi mărite cu telescoapele moderne. Iată una dintre ele, Betelgeuse, cu pete convective gigante pe suprafață. O alta este Mira, o stea variabilă care pulsează regulat, cu o coadă de gaz lungă de 13 ani lumină.
Aici se vede Antares, o supergigantă roșie cu o atmosferă turbulentă. Cometele sunt corpuri înghețate care formează cozi spectaculoase de gaz și praf când se apropie de Soare. Cometele au două cozi. Vaporii de pe cometă sunt împinși de particulele vântului solar, formând o coadă dreaptă, albăstruie și puțin luminoasă. Praful de pe cometă, mai greu, este împins și el de razele solare, formând o coadă mai strălucitoare, albă și puțin curbată. În apropierea Soarelui, cometa poate suferi mici explozii care schimbă forma cozii sale de gaz și praf. Vârful unei comete poate conține molecule ce emit lumină verde când sunt excitate de radiația ultravioletă a Soarelui. Când trece prin fața unei galaxii, imaginea este spectaculoasă. Astronomii au obținut cea mai detaliată imagine a unei galaxii. Imaginea conține peste 500 de nebuloase. Discurile acestor două galaxii au fuzionat într-un inel plin de culori, date de diversele stele care se nasc acolo din praful interstelar. Regiunile albastre și strălucitoare ale acestei galaxii sunt pline de stele tinere care se nasc în brațele galaxiei, acolo unde densitatea de gaz și praf cosmic este mai mare. Pentru noi, stelele de aici sunt colonii de lumi pierdute, pentru că niciodată în viața noastră nu vom ajunge acolo. Se află la 16 milioane de ani lumină departare. Acest triple de galaxii a primit numele de Clopoțica după un personaj din Peter Pan. Punctele roșii din dreapta sunt imagini slabe ale celor mai îndepărtate galaxii. Lumina de acolo a circulat aproape 13 miliarde de ani să ajungă la noi. Vă mulțumesc că ați urmărit videoul până la capăt și le mulțumesc celor de la Surfshark pentru sponsorizare. Accesează surfshark.com/presură sau folosește codul presură la finalizarea comenzii pentru a primi 4 luni extra de Surfshark VPN. Dacă nu v-ați abonat, o puteți face chiar acum apăsând acest buton de abonare. Până data viitoare, eu sunt Cristian Presură și vă doresc numai de bine. La revedere!